Nu știu că ăsta e de unic folosință. Da. Îl luați în gură, Da. suflați continuu până să stângă LED-ul ăsta verde. Da. Așteptăm un pic să calibrez aparatul, da? Cum vrei, mă, tale? Cum vreau eu. Da. Care-i treaba? Vrei mandat? De câți ani conduceți? Haideți, trageți aer în piept. 40 de ani. Trageți aer în piept. Adică de 40 am Domnul meu. mașina. Trageți aer în piept Da. și luați muștul cu în gură și suflați în el. Da, domnule. Hai. Suflați. E bine așa, suflați, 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 suflați. Suflați, suflați. Mulțumesc! Zero. Da? Nu, e zero. Spuneți-mi un telefon, număr de telefon aveți? Eu? Da. Număr de... Pune-o pe bagaj. Asta, da, toată. Da, bine, che non è difficile con le cose. Încă o dată la început. 4, 3, 4, 5, 5 de minute, da? Ia ne să stai, pornești. Unde comunitarul? S-o pleacă până cu... Hai, hai, mergi, mergi! Hai, Mai merge de jos, mai merge, hă? Mergi, domnule! E mai bună ca Loganul, nu? Vreți să nu cădeți de mașină, puneți... Nu cad, nu cad. Mergeți cu ea la centru de Downing? Am chestia... Mergeți cu ea la centru de Downing? Acum? Da, trebuie să mergeți. Parcați undeva pe aici, într-o parcare? Putând-o așa, mă duc cu Nu mașina. mergeți așa să vă vede lumea, pe stradă, cum mergeți, strambani? Nu, dar am întrebat să mă duc cu mașina acolo la... Nu, doamne, duce-tu acasă, unde locuiți? Aici la alea de ceva. A, duce-tu acasă să mergeți cu tramvaiul la mine. Bine, mulțumesc. Ne-am explicat eu, prin Tomești. Dincolo de fabrica de pute. Așa. Lângă ei, așa. Moșule, poate